Și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi suntem cu vărul meu, Albertina. Alberto. Știu. Astăzi facem un tutorial la nu mai știu Wanted Airplane. De ce mi-am postat pe YouTube? Tutorial tightrope, dar am făcut un pamflet și mecher. Deci, ok, Deci nu mai fac tutoriale. Păi nu fac tutoriale. Un tutorial fac și atât. Ok, stai să vă arăt cum să dă Wanted Airplane. Nu prea mi iese. Nu mai este așa de... Cam așa. Dacă vrei să se stric, trebuie să știți Airplane. Și nu știu, cam atâta. Să jump stick. Da, jumpy stick. Ai dreptate, bă. Păi chiar e așa adevărat. What? Jumpy stick. Și da. Ce e mă aici că nu mai știu? Ba da, știu să mă găsi. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe, share și ce vreți voi. Deci, pa, pa!